Îngerul Rapsod, maestrului Gheorghe Zanfir. Într-o casă de țară, printre leacuri băbești, un copil cobora dintre stele să aducă lumină peste vechiul Găiești, sărăcit de război și de jele. Zile întregi asculta, după garduri ascuns, melodii într-o gândurile mari, într-o sală de clasă, un retoric răspuns, căuta printre foști lăutari. Dinspre locul natal a plecat mai departe, luând cu sine o parte din rai și a primit moștenire. O singură carte a creat universul, prin nai și-a răzbit pe tărâmuri neatinse vreodată. Un oștean ce a venit dinspre est pentru a umple perfuzii fără nicio răsplată din potirul cu sânge onest. La picioare a avut într-o unică viață lumea bună de azi și de ieri, fecundată în eter, inedita prefață, poartă girul nespusei plăceri. O întreagă planetă l-a înfiat pentru veci, ca un înger cu chip de rapsod, resemnat în iubire peste sale poteci, de blestemul trăirii în exod. S-a întors printre noi, doar când soarta a vrut să-l putem adula ca pe un sfânt care împarte trăire peste un alt început, frământat din același pământ. N-am știut să-l cinstim cum ceruta morala unor vrednici și demn patrioți, i-am grăbit sângerarea profanând catedrala ce-i unea pe bunici de nepoți. Cu mai mult adevăr am putea înțelege ce înseamnă să fii erudit într-o lume flămândă, pedepsită prin lege, când tu este mai rar auzit. Dinspre vatra iubirii, rânduiel părintești, mai despica istoriei fir, unde n-aier asterne peste vechiul Găiești, rapsodia lui Gheorghe Zanfir.